Revenim la 7 aprilie. V-ați grăbit cu un minut de reculegere. Pe 7 aprilie a fost o lovitură de stat împotriva suverenității și independenței Republicii Moldova. 7 aprilie a fost organizat de fondul Soros, acel fond care a organizat evenimente în Iugoslavia, în Kiev, Maidanul. 4 ani de zile se gerează deja Maidanul. 7 aprilie au participat peste 200 de spețnazovți din România, în frunte cu ambasadorul României, dacă vreți știți. Eu sunt de acord cu aceia că trebuie de pus punct, denumit persoanele care au organizat 7 aprilie, de pus punct la aceste evenimente. Boboc nu a fost omorât de poliție, Boboc a fost omorât de companionii lor, pentru că el a venit cu o săptămână de asta din locurile de la pușcărie, s-au îmbătat aici la etajul 4 a Parlamentului, s-au bătut și l-au aruncat peste fereastră. Ia că așa a fost cu Boboc. Dacă vreți să știți voi la cum cred,